În numele Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Slăviți să fie Domnul. Ne bucurăm că, iarăși, cu ajutorul Domnului, suntem prezenți, iarăși, în casa Domnului. Și, așa cum amintea și fratele Costel, Dumnezeu a rânduit încă o dată ca, prin dragostea Lui cea mare, să înfrumuseteze încă o dată adunarea de Roma. Și așa cum spunea înțeleptul Solomon în Proverbe, când se mulțesc cei buni, poporul se bucură. Și de aici vrem să plecăm și noi în după-amiaza aceasta și să ne bucurăm împreună cu frații noștri dragi. Să ne bucurăm pentru binecuvântarea pe care Dumnezeu a trimis-o în familia lor și în familia noastră a oastei Domnului. Vrem să ne bucurăm împreună cu ei, împreună cu lașilor, împreună cu bunicilor și să stăm în după-amiaza aceasta cu toții în părtășie. Dar înainte de toate aș vrea să ne aducem aminte ce înseamnă a fi binecuvântat cu copii. Și foarte frumos găsim relatat de psalmistul David în psalmul 128 și vreau să-l citesc. Ferice de oricine se teme de Domnul și umblă pe căile Lui, căci atunci te bucuri de lucruri mâinile tale. Ești fericit și-ți merge bine. Nevasta ta este ca o viță roditoare înăuntru casei tale. Copiii tăi stau ca niște lăstare de măslin împrejurul mesei tale. Așa este binecuvântat omul care se teme de Domnul. Să te binecuvânteze Domnul din Sion, să vezi fericirea Ierusalimului în toate zilele vieții tale și să vezi pe copiii copiilor tăi, pacea să fie peste Israel. Iată, prea iubiți frați și surori, ce binecuvântări primim noi din partea Domnului, cei care ne încredem în El. Și eu cred că nu primim doar niște copii, ci primim niște adevărate fărâmi de cer, de suflet dumnezeiesc. Și cum spunea cineva, o coală albă, o coală albă pe care noi ca și părinți, ca și nași, ca și membri ai adunării, trebuie să imprimăm pe ea chipul Domnului Iisus Hristos. Și dacă astăzi l-avem în fața noastră Onisim, aș vrea ca fiecare în parte să retrăim acea stare de a fi copil. Și știți de ce este important să retrăim această stare? Și de ce trebuie să avem în mintea noastră și în gândurile noastre acest chip de copil? Este important pentru că, la un moment dat, Domnul Iisus, când este întrebat de ucenici, cine este mai mare împărăția cerurilor? Și răspunde atât de frumos în Matei, capitolul 18, și vreau să citesc doar 4 versete. Capitolul 18, începând cu primul verset. În clipa aceea, ucenicii s-au apropiat de Iisus și l-au întrebat: cine este mai mare în împărăția cerurilor? Iisus a chemat la el un copilaș,
l-a pus în mijlocul lor și le-a zis: adevărat vă spun că dacă nu vă veți întoarce la Dumnezeu și nu vă veți face ca niște copilași, în niciun chip nu veți intra în împărăția cerurilor. De aceea, oricine se va smeri ca acest copilaș va fi cel mai mare în împărăția cerurilor, și oricine va primi un copilaș ca și acesta în numele meu, mă primește pe mine. Amin. Avem noi o cântare foarte frumoasă, scrisă de fratele Traian, care spune: Doamne, toate câte-mi dai, dacă vrei, poți să le iai. Și ultima strofă spune: numai chipul de copil, te rog, Doamne, lasă-mi-l. Și știți de ce este atât de important acest chip? Pentru că doar prin el, doar așa cum spune și cuvântul Domnului, doar retrăind această stare, vom putea intra în împărăția cerurilor. Și acest chip de copil ne poate fi biletul, am putea spune, către împărăția cea sfântă. Și aș vrea să ne întrebăm fiecare în parte în după amiaza aceasta, oare când a fost ultima dată când am simțit, când am trăit această stare de a fi copil, în sensul bun cuvântului, în sensul curat al inocenței unei copil, în sensul pur, așa cum îl avem exemplu în fața noastră pe Onisim, și cu siguranță el este cel mai curat suflet care este în mijlocul nostru astăzi. Oare când a fost ultima dată când ne-am bucurat de lucrurile cele mai simple, de cele mai mărunte pe care Dumnezeu ne le trimite în viața noastră zi cu zi? Oare n-am uitat noi de aceste lucruri și parcă tot mai mult așteptăm de la Dumnezeu și parcă tot mai mult și de fiecare dată suntem mai nemulțumitori? Aș vrea ca astăzi să retrăim această stare a gingășiei unui copilaș, a acelei supărări care ne trece repede. Cred că cu toți ați avut ocazie să, mai ales cei care aveți copii, care avem copii, să ca copiii noștri și să supere, sau când îi certăm și vedem că doar câteva secunde sau câteva minute iarăși revin cu zâmbetul pe buze. Și mă gândeam, oare cât de departe suntem noi de lucrurile acestea? Vedeți, de când suntem mici, suntem învățați să creștem, să ne grăbim, să trecem prin copilăria noastră, și parcă de multe ori copilăria noastră ne este grăbită și vrem să ajungem mari. Și de multe ori ajungi mari, uităm de cuvântul Domnului care ne spune că trebuie să fim mici. Și așa cum ne spune și Domnul Iisus, că dacă vrem să intrăm în împărăția cerurilor, trebuie să ne smerim. Și ce înseamnă să ne smerim? În primul rând, trebuie să ne facem mici. Și în primul rând, micimea noastră trebuie să plece din casele noastre, din familia noastră, apoi din adunarea noastră, să fim cei mai mici și să ne considerăm cei mai mici dintre frații noștri.
Și ne este atât de greu să facem lucrul acesta, pentru că considerăm că noi mereu avem ceva în plus față de alții. Și este foarte dureros că de multe ori nu reușim să ajungem această stare de liniște, de împăcare cu Dumnezeu. Nu putem ajunge această stare ca acești copilași care umblă pe aici printre noi, care, dacă îți îndrezi privirea spre ei, ei zâmbesc, chiar dacă te-au văzut pentru prima dată. Și din păcate, mulți dintre noi nu reușim nici măcar să ne privim în ochi unii cu alții. Ne este greu de multe ori să dăm mâna cu alții. Așa cum spunea un frate nu demult că a fost în țară și s-a întâlnit cu ceva frați de aici, de la Roma, care ani de zile au fost împreună și s-a făcut că nu-l cunosc. Este foarte dureros acest lucru. De aceea aș dori ca în după amiaza aceasta, cu această ocazie de adunare de botez în care ne este pus în față un suflet sincer, un suflet curat, să retrăim și să încercăm să retrăim această stare. Pentru că Domnul Iisus ne spune foarte clar că cu niciun chip nu vom intra în împărăția Lui dacă nu ne vom smeri. Stăteam și priveam la copilașii noștri care au cântat cântarea și, sincer să fiu, m-am emoționat foarte mult și m-am gândit cât de bun a fost Dumnezeu cu noi în toți aceste ani pe care i-am petrecut aici la Roma. Cu câte binecuvântări și cât de frumoasă a făcut Dumnezeu această adunare cu o mulțime de copii, care la un moment dat cred că au depășit peste 100. Și mi-a venit în minte o imagine gândindu-mă la ei și cred că era, sper să nu greșesc, prin anul 2004-2005, când se începeau să facă primele studii biblice cu copiii și acolo la Trei Fontane am această imagine cu cumnata mea, cu sora Mădălina Dascălui, care încerca să, cu puținii copii care erau, nu știu, 5, 6, până în 10 oricum, stăteau acolo afară pe fântână, acolo pe petroaie și în timpul adunării și încercau să dea slavă lui Dumnezeu. Și vreau să vă spun că printre acei copii era și sora Iulia. Și mulțumesc Domnului pentru că El a rânduit ca ea să crească în adunarea noastră. Îi mulțumesc personal că ea a rămas alături de adunarea din Roma și a crescut mare, a rămas o soră credincioasă și devotată lucrării Domnului. Și Domnul a hotărât ca să se căsătorească și să devină o soție credincioasă. Și iată că astăzi stă în fața noastră în calitate de mamă și nu orice fel de mamă, ci o mamă credincioasă. Și Dumnezeu să binecuvânteze pentru lucrul acesta și Dumnezeu să binecuvânteze toate mamele din adunarea din Roma și slavă Domnului că este plină de astfel de mame. Și așa cum mai spuneam și altă dată,
Nu știu de ce Dumnezeu a binecuvântat oastea Domnului cu astfel de mame. Ce avem noi în plus față de alții, dar totuși avem această bucurie că mamele noastre tinere au această întâietate, această prioritate. Și chiar de la o fragedă vârstă aleg să se căsătorească și apoi să aducă copii pe lume. Și gândindu-mă la acest lucru, m-am gândit la câteva exemple din Sfânta Scriptură, din Cuvântul Domnului, de familii credincioase, de mame credincioase, dar prima care mi-a venit în minte și care mi-a rămas este Ana, mama prorocului Samuel. Este prima familie la care m-am gândit și am citit din 1 Samuel despre această familie, cum avea acel frumos obicei ca în fiecare an să meargă și să se închine Domnului. Nu vreau să citesc doar tot textul, aș dori să-l citesc fiecare acasă, este foarte frumos. Știm cu toții întâmplarea cum Elcana în fiecare an se suia la cu familia lui să se închine. Și că el avea două soții, una din ele avea copii, una nu, pentru că era stearpă. Și în una din dățile, când s-a urcat, această femeie a lui, care era, se numea Ana, a stăruit rugăciune mai mult în fața Domnului. Atât de mult încât preotul care era acolo, preotul Eli, credea că este beată. Și aș vrea să dau citire doar la două versete din rugăciunea pe care Ana o face Domnului. Din 1 Samuel, capitolul 1, versetul 10 și 11. Și Ana se ruga Domnului cu sufletul amărât și plângea. Ea a făcut o juruință și a zis: Doamne, Dumnezeul oștirilor, dacă vei binevoi să cauți spre întristarea roabei tale, dacă îți vei aduce aminte de mine și nu vei uita de roaba ta și dacă vei da roabei tale un copil de parte bărbătească, îl voi închina Domnului pentru toate zilele vieții și briciul nu va trece peste capul lui. Iată, aceasta este rugăciunea pe care Ana o face lui Dumnezeu și promisiunea în același rând, în care ea spune că dacă Dumnezeu îi va da acest copil, îl va închina lui. Și știm cu toți în continuare cum decurg lucrurile și la vremea împlinită se naște prorocul Samuel. Și cum ea așteaptă ca să crească, să poată fi înțărcat și apoi se duce și îl închină Domnului. Și aș vrea să mai citesc doar ultimele două versete. Pentru copilul acesta mă rugam și Domnul a ascultat rugăciunea pe care eu o făceam. De aceea vreau să-l dau Domnului, toată viața lui să fie dată Domnului. Și s-a închinat acolo înaintea Domnului. Iată ce exemplu frumos avem de o mamă care s-a rugat Domnului și Dumnezeu a ascultat rugăciunea ei și ea, la rândul ei, a respectat ceea ce i-a promis lui Dumnezeu. Și aș vrea să ne întoarcem iarăși la noi și sunt convins că și
Sora Iulia și fratele Doru s-au rugat pentru Onisim. Și ca drept răspuns rugăciunilor lor, Dumnezeu l-a trimis. I-a trimis această minune de copil. Dar ceea ce trebuie ca ei să înțeleagă și ceea ce trebuie noi să înțelegem ca și părinți, este că acest dar pe care noi l-am primit este un dar pe care Dumnezeu ne l-a dat pentru o vreme, care ne l-a dat să-l păstrăm ca pentru El. De aceea, așa cum spunea și fratele Gabi în rugăciune, rugăm pe bunul Dumnezeu ca să le dea putere și să ne dea putere nouă, ca aceste daruri minunate pe care Dumnezeu ni le-a încredințat să putem să le creștem pe calea Domnului. Și să știți că nu este ușor. Și să știți că este nevoie de multă jertfă. Și așa cum au făcut-o și părinții noștri, așa trebuie să facem și noi. Pentru că doar așa ne vom face datoria față de Dumnezeu pentru acest dar minunat pe care El ne l-a dat. Dumnezeu să ne binecuvânteze încă o dată și să pună pe inimile noastre aceste gânduri de a ne smeri în primul rând celor din jurul nostru. Și doar așa, smerindu-ne față de cei din prejurul nostru, față de frații noștri, așa cum mai spuneam, doar așa vom putea avea și avem garanția că vom ajunge în împărăția cerurilor. Amin.